Este vineri, așa că avem o nouă ediție a rubricii Tu dai moda. În platou se află colega mea, Gabriela Ghizel. Bună, Gabi, ce ai pregătit pentru astăzi? Bună, Simona, bun găsit tuturor! Astăzi vorbim despre o culoare pe care mulți dintre noi o iubim, mai ales acum toamna, iar alții o consideră puțin bătrânicioasă. Ați ghicit, astăzi aflăm cum să combinăm maroul în ținute fresh. Maroul este o culoare versatilă, este o culoare care oferă o eleganță naturală. Nu ne dorim atunci când purtăm maro să obținem un aspect bătrânicios. Sunt culori cu care maroul se potrivește și culori cu care nu se potrivește. Ar fi negrul, da? Combinația maro-negru nu este recomandată. De ce? Pentru că ambele culori sunt neutre și sunt închise și atunci ținuta nu ne avantajează. Din nou, o altă culoare cu care maroul nu se potrivește este maro cu galben. Pe data aceasta am ales o ținută monocromă, într-o singură nuanță de maro. Am ales să sparg monotonia cu albastru. Vă spuneam anterior că una din culorile cu care se potrivește maroul este albastru, fie nuanța cerului, albastru închis sau albastru deschis. Pentru un tip de piele deschis, cum îl are Laura, merg cel mai bine nuanțele de cappuccino, cafea cu lapte, iar pentru nuanțele de piele mai închise, bronzate, cel mai bine merg nuanțele de maro închis, cacao. Putem să combinăm și mai multe nuanțe de maro, de exemplu, o nuanță foarte închisă de maro cu bej. Poate că ați auzit de multe ori faptul că această combinație de gri cu maro nu funcționează. Poate vă gândiți că gri se potrivește doar cu accente metalizate sau cu alb, cu albastru, iar maroul funcționează în zona auriului. Însă, cum vă spuneam, griul se potrivește cam cu orice și în acest caz, asociat cu maro, ținuta arată spectaculos. În pantalon regăsim și nuanța hainei și în felul acesta se creează o conexiune, o legătură între gri și maro. Atât pentru astăzi. Reținem deci că maroul și negrul nu fac casă bună, în schimb cu griul se potrivește perfect. Până săptămâna viitoare, nu uitați că ne puteți scrie și pe Instagram, Tu dai moda.